Salut băieți, Jesse Hu aici. Sabia de ton este, cred eu, una dintre cele mai emblematice lame. Dacă ai petrecut mult timp pe YouTube, sigur l-ai văzut pe regele tonului tăind cu ușurință cuțite uriașe printr-un ton imens. În acest videoclip încerc să fac cea mai sofisticată și impresionantă sabie de ton pe care o poți vedea. Majoritatea, dacă nu toate, săbiile de ton pe care le vezi sunt făcute din oțel monobloc, așa că pentru a face ceva cu adevărat special știam că vreau să fac această sabie din damasc mozaic, sudat în model, dar problema este că nu toate mozaicurile sunt la fel. Sabia de ton are o lamă lungă, așa că am vrut un model mai fluid, nu doar o simplă rețea. Am ales modelul Damasc Suflarea Dragonului și voiam să-l îmbunătățesc cu efectul de gradient din ultimul videoclip cu cuțitul de bucătar. E o combinație complicată, dar am avut încredere că voi reuși. Bine, cred că acesta este cel mai mare bloc de metal cu care am lucrat vreodată. Hai să vedem cât cântărește. 12,4. Chiar e nebunie! Acest model Dragon's Breath a fost creat inițial de Mareko Maumasi, iar din fericire pentru mine, el are o diagramă cu pașii principali ai acestui model pe Instagramul său. Nu-l voi urma exact, dar e un cadru grozav de urmat și pentru voi. Conform diagramei pentru Dragon's Breath, primul pas e să forjezi și să sudezi straturi. Totuși, eu trebuie să fac altceva de la început. Modelul gradient pornește cu o suprapunere interesantă și doar 12 straturi. 12 straturi sunt prea puține pentru un model interesant, așa că trebuie să tai și să restivuiesc înainte de primul pas din diagramă. Motivul pentru care fac această lamă are o poveste interesantă. Acum aproximativ 2 luni am primit un e-mail de la un magazin de cuțite din Paris numit L'Art de Couteau. Probabil că am pronunțat greșit, dar proprietarul magazinului era familiarizat cu munca mea și chiar voia să-mi comande un cuțit de bucătar. La început am ezitat, având deja comenzi pentru cuțite de bucătar, dar apoi am realizat că o sabie pentru ton e doar un cuțit de bucătar mai mare. Am propus ideea după ce mi-am dat seama de asta. Nu mă așteptam să fie de acord, dar au răspuns imediat că le-a plăcut mult. Am trimis o ofertă de $10.000 și un termen de execuție, iar surprinzător au acceptat imediat. Așadar, practic, acum aveam undă verde de la clientul meu să fac ceva atât de ridicol, încât nu m-aș fi gândit niciodată să-l fac fără un client. Și eram extrem de entuziasmat din această cauză. Mașina pe care o folosesc aici este o presă hidraulică de forjare. Când am început prima dată să fiu fierar, îmi amintesc că am văzut astfel de prese în videoclipuri și m-am gândit, la naiba, e cam plictisitor, un ciocan mecanic ar fi mult mai tare. Știu că unii dintre voi probabil vă gândiți la fel, așa că permiteți-mi să profit de acest moment ca să vorbesc despre diferențele dintre cele două și compromisurile care vin cu fiecare. Presele hidraulice ocupă puțin spațiu, nu necesită fundație specială și oferă control ridicat. Presa mea generează 25 de tone presiune și ocupă sub 9 metri pătrați. Un ciocan mecanic cu berbec de peste 100 de livre ar costa mai mult și ar necesita întreținere suplimentară pentru aceeași performanță. Fără fundație dedicată, aș zdruncina casa părinților mei. Totuși, ciocanele mecanice au și ele avantaje. Mișcarea lor este extrem de percutantă, așa că poți lucra cu încălziri foarte lungi. Poți încălzi un cui de cale ferată până devine roșu doar cu ciocanul. Presele extrag rapid căldura din oțel, necesitând mai multe încălziri pentru întindere. Viteza generală este similară între cele două, dar modul de lucru este complet diferit. De asemenea, cred, obiectiv vorbind, că ciocanele mecanice sunt pur și simplu mai tari. Oricât de utilă ar fi o presă, orice făurar de cuțite visează la un ciocan mecanic uriaș de 300 de livre. Revenind la construcție însă, planul pentru acest pachet era să îl alungesc suficient de mult încât să îl pot tăia în 8 bucăți separate. Trebuia să-l fac foarte lung și să nu depășească 3 sferturi de inci grosime,
Combinând asta cu faptul că acesta era cel mai greu pachet cu care am început vreodată, procesul a devenit destul de incomod. Pachetul se îndoia puternic și era greu de îndreptat la fiecare încălzire. În cele din urmă, l-am alungit, l-am îndreptat prin încălziri și l-am lăsat să se răcească lângă forja mea. Nu e perfect, dar e ok. Scos afară la răcit. Treizeci și 1 împărțit la 8 e aproximativ 3 și 7 optimi. Hai să vedem cum arată. Da, ne place. Frumos, un gradient delicat. Bine, e puțin greu de văzut, dar ultima dată când am făcut un gradient era ceva de genul închis la deschis, închis la deschis, închis la deschis. Acum trece mereu de la închis la deschis și invers. E ca o undă longitudinală de aer, nu ca mulți gradienți alăturați. Și cred că asta va arăta foarte tare. În ultimul an sau cam așa, de fiecare dată când am folosit accesoriul de rectificare de suprafață, l-am folosit drept, sus-jos, în loc să înclin polizorul. Motivul pentru care nu l-am înclinat a fost extrem de stupid. E pentru că am vrut să-mi antrenez bicepsii. M-am săturat să tot fac flexii curățând oțelul la acest proiect, așa că am revenit la înclinarea polizorului. A fost mult mai ușor decât să o fac altfel decât pe orizontală. Suntem pregătiți pentru următoarea tăietură și reasamblare. Mulți mi-ați sugerat în comentarii să împing MIG-ul, nu să-l trag, așa că am încercat acum. Sincer, nu am observat vreo diferență mare. Ideea e că nu vezi diferența, doar penetrarea e afectată. Am început de la 14,4. Cred că încape pe cântar. Glumeam. Bine, 12,2. Am slăbit cam 1 kilogram, nu e rău, având în vedere totul. Lingoul meu arată astfel acum. Am pornit cu 12 straturi, le-am împăturit de 8 ori și ar trebui să am 96, dar par doar 8. Iar asta se întâmplă pentru că efectul de gradient este în principal o evidențiere a straturilor plate și ca urmare trebuie să-mi număr straturile într-un mod diferit. Asta înseamnă că, înainte să pot face pasul de reîmpăturire pentru a crea CS-ul meu, trebuie să mai fac încă o tăiere și o rearanjare a straturilor. Nu e nevoie să fac 8 bucăți din nou, 4 ar fi suficient. Pentru cei dintre voi care nu știu, fac toată munca mea de fierărie în Arizona. La momentul filmării acestui videoclip era cam începutul lui noiembrie, ceea ce însemna că, în sfârșit, era destul de răcoare încât mediul meu de forjare să devină plăcut. Vara, garajul ajunge frecvent la 130-140 de GFI când fac sudură prin forjare. Temperatura ajungea la maximum 100 de grade, deci transpiram mai puțin și nu mai trebuia să merg în spălătorie, ceea ce era plăcut. Dimensiunea forjei mele determină cât de mare pot face pachetul. Deschiderea forjei mele are cam 6 inci lățime, așa că asta înseamnă că dacă vreau să tai acest pachet în 4 bucăți, fiecare bucată nu trebuie să fie mai mare de aproximativ 15 inci. Exact asta urmăream. Blocurile de oprire de la presa mea au cam 15 inci, iar la acea grosime știam că pachetul e perfect. A mers bine, construcția arată foarte bine. Bine, ceea ce ar trebui să vedem este o mulțime de, să zicem, degradeuri ondulate. Și sper să vedem asta. Oh, da. Cred că am procedat corect. E cam greu să vezi ce se întâmplă.
După șlefuire, suprafețele de contact erau curate, deci le-am sudat cu MIG. Nu o să desenez cum arată acest nou bloc, dar, în esență, în sfârșit aveam blocul de pornire pe care Mareco l-a desenat în diagrama lui. În sfârșit, puteam progresa cu acest model, nu doar adăugând straturi, ceea ce a fost incitant. Blocul 3, la naibă. E o cantitate bună de oțel, totuși sunt mulțumit de asta. Conform diagramei pe care o are Mareco, următorul pas pe care trebuie să-l fac este să iau straturile drepte și să le forjez într-un mod în care să obțin aceste ceuri. Aceste ceuri vor ajunge să devină flăcările subțiri din suflarea dragonului, așa că e important să le fac exact așa cum vreau. Mareco reslefuiește oțelul în formă pătrată, apoi îl forjează pe diagonală. Ideea este că el are un ciocan pneumatic, iar eu am o presă, așa că ceea ce fac eu în schimb este următorul lucru. După ce fixez sudurile la cald pe bacurile plate, trec la bacurile pătrate. Cu noile bacuri, forjez bara agresiv trăgând oțelul din exterior spre centru. Scopul este să continui până când bacul de sus atinge pe cel de jos. Odată ce se întâmplă asta, știu că am mers destul de departe și că am mutat materialul acolo unde am nevoie. Dacă te uiți la capătul semifabricatului, vezi la ce mă refer. Straturile sunt trase pe exterior, arătând ca litere C la capete și drepte la mijloc. Matrițele de pătrățire nu mai funcționează, așa că folosesc matrițele plate, întorc semifabricatul la 90 de grade și îl forjez plat. Efectul e similar cu cel obținut de Mareco cu ciocanul pneumatic, dar cu alte unelte. Uneori folosești unelte diferite, dar ajungi la același rezultat. Trebuie să consultăm diagrama pentru a modela blocul de metal. Urmează un pas nou pe acest canal. Despărțim blocul de metal pe mijloc, apoi suprapunem bucățile cu literele C în aceeași direcție. Am nevoie de un bloc de metal lat și subțire. Am încercat să fac asta folosind bacurile mele plate mari și chiar am încercat să nu reduc prea mult lățimea, în afară de încercarea de a-l îndrepta. Bine, nu o să facem doar o tăiere simplă și o reasamblare. O să tăiem asta în 5 și apoi o să-l despărțim pe mijloc. Urăsc țânțarii. Mă aștept să arate grozav. Vor fi multe litere C în degrade. Bine, deci asta arată destul de tare. Exact asta am vrut în acest pas, chiar dacă ușor diferit. Acest pas a fost stresant, deoarece menchina fierăstrăului meu cu bandă prinde doar obiecte scurte. Am extins fălcile menchinei cu o bucată de oțel de rezervă pentru a fixa piesele. A trebuit să mă asigur că piesele rămân fixe și tăietura urmează liniile trasate. Per total a mers bine, dar unele piese au ieșit ca trapeze, nu dreptunghiuri. Sper că acest lucru să nu devină o problemă mai târziu. Dacă privești atent, poți observa piesele puțin mai mari decât restul. Nu am crezut că va fi o problemă prea mare și am crezut că, dacă sudez la forjă cu mare atenție, pot evita orice incluziuni reci. Al patrulea pachet. Aproape 8 livre. Nu e rău. Conform diagramei, trebuie să forjez pachetul într-un pătrat, să-l rotesc la 40 și 5 de grade și să-l refac pătrat.
Astfel, modelul va fi înclinat și flăcările vor merge din colț în colț, adăugând și distorsiune pentru efect de flăcări. Un lucru interesant pe care poate unii dintre voi nu-l știu este că respirația dragonului este un termen folosit în fierărie. Se referă la flăcările de la capetele forjei, ce pot fi ajustate în funcție de cât de oxidantă e flacăra. O respirație mai puternică a dragonului scade oxidarea forjei. Pentru sudura la forjă ai nevoie de o atmosferă reducătoare, deci vrei o flacără puternică din forjă. Pachetul era înalt și subțire, așa că l-am aplatizat mult ca să-l pot face pătrat. Modul în care am verificat dacă pachetul meu era cu adevărat pătrat înainte să-l înclin a fost să pun niște opritoare în presa mea și pur și simplu să-l rotesc la 90 de grade. Refăcând pătratul pachetului, cred că e un moment bun să vorbesc despre următorul pas. Va fi interesant deoarece mă abat din nou de la desenul lui Racco. Pachetul pe care îl forjează el este pentru un cuțit de bucătar, ceea ce înseamnă că poate să facă doar un pachet mic, ca o pâine, și să taie felii din el. Vreau să fac o sabie de ton mai lungă, folosind plăci în loc de pâine. Am nevoie de un model modular de suflu de dragon, care să poată fi aliniat și să continue de-a lungul lamei. Și pentru a face asta, aveam de gând să împart acest bloc în 4 chiar aici. Procedând astfel, practic aș obține această parte a modelului chiar aici. Pentru suduri în 4 direcții, am nevoie de colțuri foarte ascuțite pentru calitate optimă. Am reușit să refac acest bloc la o dimensiune de 1,6 inch pe fiecare latură, dar colțurile nu erau suficient de ascuțite, așa că am redus înălțimea blocului de oprire la aproximativ 1,5 inch pentru a obține colțuri mai bune. Bine, hai să vedem cum arată acest model. Doamne, fix asta voiam! Bine, deci, de aici avem mai multe opțiuni. Dacă le-aș orienta pe toate spre exterior ca o explozie, se numește model stea explozivă. Am uitat cum îi spune Marico. Încercăm să facem ceva mai liniar de-a lungul lamei. Așa că o să întoarcem aceste două și ambele vor merge spre exterior așa, cam ca respirația unui dragon. Nu am arătat asta pe cameră, dar am ajuns să fac mult mai multă șlefuire de suprafață și curățare decât mă așteptam. Mai devreme am menționat că piesele trapezoidale ar putea crea mici defecte de tip cold shot și, într-adevăr, așa s-a întâmplat. Nu erau adânci, dar tot a fost greu să le șlefuiesc. Ceea ce fac aici este că mai întâi punctez cele 4 piese împreună ca să aliniez totul, iar apoi sudez efectiv pe fiecare îmbinare a pachetului. Era ultima sudură la forjă înainte de cele mozaic, așa că trebuia să mă asigur că totul decurge bine. Teoretic, puteam doar să scufund în ulei, dar investisem deja 3 zile în acest pachet și nu voiam să reiau totul. Bine, am început de la 14,4. Hai să vedem care este pachetul nostru final. Oh, e chiar bine. E un activ material cu venituri bune. Bine, o scădere accentuată a petrolului. Această sudură la forjă, în special, este prima pe care o fac pentru acest model, care are 2 planuri separate pe care trebuie să aplic presiune. Pentru a fixa sudurile, încep cu bacurile pătrate. Apasă simultan pe toate laturile și sunt mai sigure decât bacurile plate pentru sudură pe 4 direcții. Am sudat fiecare îmbinare a pachetului. Pentru că sudura MIG folosește sârmă de oțel moale, a trebuit să îndepărtez acest oțel cu polizorul unghiular înainte de a întinde materialul.
Unul dintre cele mai rele lucruri pe care le poți face atunci când faci mozaicuri este să lași o bucată de oțel moale chiar în centrul pachetului tău. Nu poți repara asta mai târziu. Dacă oțelul moale e în centru, acolo rămâne. Nu poți să-l șlefuiești sau să-l umpli, pentru că ai folosi tot oțel moale. Planul era să forjez pachetul la 1,25 inch înălțime și 1,75 inch lățime. Am ales aceste dimensiuni pentru că urma să tai aceste plăci la un unghi de 35 de grade, iar dacă fac pachetul puțin mai lat decât este înalt, tăieturile oblice vor produce fețe de plăci care arată aproximativ pătrate. Dacă pachetul era pătrat de la început, modelul s-ar fi întins prea mult după ce puneam plăcile. Trebuie să fie doar slab incandescent. Și o să-l lăsăm să se răcească acolo. Am făcut lingoul cât mai moale pentru a putea tăia ușor plăcile, lăsându-l să se răcească lent peste noapte în găleata cu vermiculit. După ce am terminat asta, am șlefuit pur și simplu toate fețele până au fost curate, iar acum eram pregătit să tai plăcile și, în sfârșit, să forjez sabia de ton. Doamne, unde-mi sunt numerele? 305. Vreau ca aceste plăci să fie de 0,6 pentru a avea mai mult spațiu să le micșorez și lungesc. Cred că asta va face modelul să fie mai vibrant, motivul pentru care trebuie să tai plăcile de la început și nu pot forja lama direct din bloc este pentru că modelul, în prezent, merge pe lungimea barei mele. Forjarea sabiei direct din bloc ar duce la un model liniar aleatoriu. Tăierea în plăci permite rotirea și expunerea modelului perpendicular pe bară. Sudând plăcile, pot obține modelul mozaic pe fața lamei. Acum, pentru a mă pregăti de sudura plăcilor, trebuie să iau aceste plăci pe care le-am tăiat și să le șlefuiesc la aceeași grosime exactă. Dacă sar peste acest pas, pot pune presiune inegală pe plăci și pot cauza un defect de sudură. Tai tablă subțire ca să presezi plăcile de mozaic între ele. Acestea vor ajuta la menținerea oxigenului la distanță, vor adăuga rigiditate și vor oferi pachetului puțină masă termică suplimentară. Nu sunt sigur exact ce grosime are tabla pe care o folosesc aici, dar, sincer, nu contează prea mult ce folosiți. După ce aceste foi au fost pregătite, am început să sudez fiecare plăcuță pe foi, una câte una, asigurându-mă că plăcuțele sunt cât mai apropiate posibil, fără niciun spațiu între ele. A fost destul de repetitiv pentru că aveam în total 8 plăcuțe, dar nu a fost chiar atât de rău. Și odată ce totul a fost sudat la punct, ultimul pas a fost să sudez cu MIG, fiecare îmbinare, în jurul tablei, între plăcuțe, peste tot. Bine, hai să facem asta. Primele câteva încălziri pe care le fac ca să fixez aceste suduri sunt cu siguranță cele mai înfricoșătoare. Mă asigur că merg foarte ușor și uniform pe toată bara, iar între încălziri o las să stea la temperatura de sudură timp de 5 până la 10 minute de fiecare dată. Acest timp pe care bara îl petrece în forjă este momentul când sudurile se fixează cu adevărat. Unul dintre prietenii mei fierari a descris acest lucru ca fiind timpul în care electronii din oțel sar între barierele de sudură, iar cu cât se întâmplă mai mult asta, cu atât sudura devine mai puternică. După aproximativ 6 sau 7 treceri pentru a fixa sudurile, am decis că este momentul să șlefuiesc cu flexul tot sudul MIG de pe lateralele barei mele.
Bara era încă roșie când am șlefuit-o, așa că scânteile au sărit puternic. Totul arată destul de bine. Trebuie să continuăm să o întindem. Lama trebuie să aibă cel puțin 20 de inci. A durat aproape o săptămână, dar acum pot să mă gândesc la forjarea lamei. Săbiile pentru ton aveau lungimi atât de variate, încât mi-a fost dificil să aleg dimensiunea potrivită. Am văzut unele scurte cât un picior și altele de aproape 1,5 m. Am hotărât că o lamă de 53 cm era potrivită, având în vedere materialul și forma dorită. Știam că mai târziu urma să sudez la forjă întărituri pe această lamă, doar pentru un efect suplimentar. Așa că scopul pentru moment era pur și simplu să mă apuc serios de treabă și să obțin o lungime bună pentru piesă. Pe măsură ce am trecut la modele de damasc mai complicate, am folosit tot mai rar ciocanul manual. E paradoxal că o meserie dependentă de mâini cere să le folosesc mai puțin pe măsură ce mă perfecționez. Această piesă e specială și nu trebuie tratată ca un mozaic obișnuit. Modelul meu trebuie să curgă, iar cel mai bun mod de a face asta este să îl forjez. Săbiile pentru ton au o formă simplă, pot doar să forjez vârful și să îl șlefuiesc. Dar, indiferent de asta, era momentul să pot mânui un ciocan și eram complet de acord cu asta. Pentru a izola coada pentru întărituri pe care o voi suda mai târziu, trebuia întâi să stabilesc cât de înalt va fi mânerul. Săbiile pentru ton au de obicei un mâner WA octogonal, ca la multe cuțite japoneze tradiționale. Nu prefer aceste cuțite pentru uz personal, dar pentru o sabie de ton, tradiționalul e ideal. De obicei, mânerele WA sunt subțiri, dar al meu trebuie să fie mai mare pentru a echilibra lama. Am decis să forjez coada la circa 1 inch și o optime înălțime după o scurtă reflecție. Astfel, aș putea să o șlefuiesc ulterior, dacă e nevoie, fără să îndepărtez mult din lamă. După ce am finisat coada cu ciocanul de mână, prima etapă a forjării s-a încheiat. Pentru etapa a doua, am nevoie de ceva timp să pregătesc lama de sabie de ton, ca să fie gata pentru a-i suda la forjă întăriturile. Bine, să folosim material de 3/8 de inci grosime pentru întărituri. Tai aici mozaicul de damasc rămas de la ultimul videoclip cu Bowie. Am vrut întărituri simetrice, iar cu un viitor capac de capăt din damasc, mânerul va avea modele asortate la ambele capete. Nu am șlefuit încă atât de adânc, dar probabil că tabla deja a căzut în mare parte. Sper să vedem deja un material curat. Întăritorul va fi aici, mai e puțin de îndepărtat. Și încă puțin pe partea asta, chiar aici. Șlefuiam zona întăritorului și testam sudura pentru a verifica lipsa tablei în îmbinare. A fost nevoie de câteva treceri ca să curăț complet zona, dar, odată ce a fost gata, am adăugat câteva puncte mici de sudură pentru a fixa materialul întăritorului la locul lui. Pentru a mă asigura că aceste întăritoare se sudează corect la forjă, am făcut tradiționala scufundare în ulei și am aplicat flux în prealabil pe zonă înainte să o pun în forjă. Ambele ar trebui să ajute la împiedicarea oxigenului să ajungă la îmbinare, iar fluxul ar trebui să lichefieze orice zgură care se formează totuși. Nu lovesc întăritorul tare, doar aplic lovituri rapide și ușoare pentru a fixa sudurile. De asemenea, mă concentrez mult pe colțuri, pentru că acolo apar de obicei defectele de sudură. Când curăț gura, urmăresc diferențele de culoare între oțel și întăritori. O culoare uniformă și plăcută înseamnă că oțelul consideră că este o singură bucată unită, iar orice contrast puternic de obicei înseamnă că există un loc care nu s-a sudat.
Bine, pot să-l mai întind mai târziu dacă va fi nevoie, dar deocamdată e suficient. Un aspect interesant la săbiile pentru ton și alte lame japoneze este că multe au tăiș doar pe o parte. Asta înseamnă că o parte a lamei e plată cu șlefuire concavă, iar cealaltă are muchie șlefuită. Din câte mi-amintesc, toate cuțitele făcute de mine au avut tăiș dublu, deci nu aveam experiență să forjez așa ceva. Nu m-am gândit prea mult la asta și pur și simplu am început să șlefuiesc partea dreaptă a acestei lame pentru a crea o geometrie cu tăiș simplu pentru o singură mână. Am realizat rapid că dacă nu lovești lama pe ambele părți, riști să forjezi un tirbușon, deci trebuia să o întorc și să lovesc și cealaltă parte pentru corectare. Șlefuim puțin acolo. Bine, 20 și 1 de inci. Destul de bine. Unul dintre cele mai importante atribute ale oricărei săbii pentru ton este că ar trebui să se subțieze atât ca lățime, cât și ca grosime pe măsură ce te apropii de vârf. Nu vreau să arunc cu noroi în nimeni, dar mereu văd săbii pentru ton sau lame japoneze online, care ignoră complet acest aspect, cu tocuri mai scurte decât mijlocul lamei. Nu am vrut ca lama mea să arate așa că am petrecut ultima parte a forjării ajustând acea subțiere și alungind tocmai tocul, pentru a mă asigura că proporțiile sunt corecte. Nu fiind suficient de priceput, nu am reușit perfect și am lăsat o parte din profilare pentru polizor. După ce am făcut o îndreptare finală, a venit momentul să normalizez această lamă. Oțelul a trecut prin atât de multe de la începutul acestui videoclip, iar aceste cicluri termice vor ajuta la resetarea structurii, la reducerea dimensiunii granulelor și la asigurarea faptului că tratamentul termic va decurge bine mai târziu. A durat mai mult decât credeam. Dar am terminat. Este foarte deformat. Foarte deformat. Șlefuirea brută este unul dintre acei pași pe care fiecare făuritor de cuțite îi face puțin diferit. Unii oameni subțiază muchiile până la grosimea unui bănuț sau a unei monede mici, alții abia dacă șlefuiesc și temperează direct din forjă. Sincer, nu am un reper clar, dar piesa asta îmi arată cât de departe să merg. O piesă mozaic damasc trebuie călită cât mai groasă, dar tabla din jur trebuie îndepărtată. Călirea oțelului carbon învelit în oțel moale poate crea probleme. Nu mă întreba cum știu. Bine, am șlefuit puțin. Să vedem cât din înveliș a mai rămas. Dacă te uiți pe partea asta, majoritatea sunt doar niște pete mici în mijloc. Sunt multe aproape de vârf, dar știam pentru că nu l-am atins. Pe partea asta ca un model de vacă camuflaj, aici și pe vârf. Deci, practic, suntem aproape gata pentru răcire, dar vreau să mai dau jos puțin material. Încă e destul de greu. După ce am șlefuit încă puțin material, a venit momentul să rotunjesc toate colțurile doar puțin, ca să mă asigur că nu există puncte de stres care ar putea provoca o fisură. Am avut grijă să fac asta cu o bandă abrazivă cu granulație mai fină decât cea cu care am setat teșiturile și am făcut-o pe partea moale a benzii, ca să fie puțin mai rotunjit decât ar fi fost pe platoul plat. Voi face ceva puțin diferit acum. În loc să fac austenitizarea la 1500, cum fac de obicei, o să fac la 1485. Am citit un articol. Oțelul 15-9-120 își pierde mult din tenacitate între 1475 și 1500. Pentru ceva atât de mare, vreau să fie puțin mai rezistent. Bine, singurul lucru care e în joc acum sunt 5 zile de muncă și echipamente de câteva sute de dolari. Bine, intrăm în carton.
Având în vedere toate lucrurile, cred că a mers foarte bine. Bine, așteptăm să se răcească cuptorul și apoi intrăm la temperare. Nu am auzit nimic neobișnuit, exact ce ne dorim. O răcire liniștită, cea mai bună. Bine, a trecut cam o oră. Bine, nu e chiar atât de rău. Cu siguranță e puțin deformat. Nu pare corect nicăieri. Este destul de greu. Niciunul dintre întăritori nu a sărit, ceea ce înseamnă că sunt prinși destul de bine. Facem 400 timp de 2 ore de 2 ori. Deși am prins lama între două scânduri după răcire, tot s-a deformat puțin și a trebuit să o îndrept înainte de șlefuire. Făceam asta cu un dispozitiv cu 3 brațe, dar după ce am distrus ea katana acum 1 an și jumătate, folosesc doar ciocanul cu bilă din carbură. După ce lama a fost dreaptă, i-am dat profilul și am început șlefuirea finală. Călcâiul sabiei mele arăta ciudat, așa că trebuia să șlefuiesc materialul și să-l aduc mai în față. Nu sunt deloc mândru că fac asta și, într-o lume perfectă, nu ar trebui niciodată să fac așa ceva. Mi-aș dori să pot forja direct un călcâi ascuțit și să păstrez acel extra jumătate de inci de lamă. Considerând profilul meu sexy, am trecut la șlefuirea muchiei, începând cu suprafața de sus a lamei pentru a o face perfect plată. A fost un pas riscant, deoarece dacă pierdeam controlul lamei, întăritura putea ajunge în roată și distruge liniile. După ce am verificat grosimea, am rotit lama și am șlefuit muchiile. Nu voi arăta prea mult din șlefuirea muchiilor. Dacă vreți să vedeți acest proces, urmăriți oricare videoclip cu katana sau tanto. Vreau să vorbesc puțin despre vârf. Săbiile tuna au o mulțime de stiluri diferite de vârf, dar cel pe care am vrut să-l pun, acesta în special, se numește stilul Sakumaro. E practic același vârf de pe o katana și de la katana încoace am vrut să adaug acea mică parte geometrică. Acum, șlefuirea acestuia nu a fost prea complicată, deoarece am multă experiență pe alte piese, dar tot a trebuit să fiu extrem de atent. Bine, deci șlefuirile din față sunt practic gata, dar există o șlefuire foarte importantă pe spate. Se numește Urasaki sau similar și este o scobitură. Am aici un platou de platină cu raza de 29 de inci, pe care îl voi folosi pentru a contura scobitura. Și cred că ceea ce o să fac este să realizez o scobitură cu rază compusă. Centrul va fi la fel de adânc, iar marginile vor avea raza unei roți de 10 inci. Asta s-ar putea să fie sau să nu fie o idee proastă, dar cred că pot să reușesc. Va fi rău dacă greșesc. Hai să vedem ce se întâmplă. Motivul pentru care acest pas este atât de stresant este că oțelul de pe exteriorul golului ar trebui să fie întotdeauna perfect plat. Dacă pierd unghiul și scobesc în afara zonei dorite, trebuie să subțiez tot spatele pentru a repara. E ca și cum ai construi un castel din cărți de joc, iar dacă se prăbușește, trebuie să găurești fiecare carte și să reîncepi. A durat o oră și jumătate, dar am terminat teșitura pe toată lama. În unele zone era mai jos, dar pot corecta ulterior cu o roată de 10 inci.
Roata de 10 inci a fost mai ușor de folosit decât cea de 20 și 9 de inci din platină. Am avut mai mult control și am lucrat pe porțiuni, aducând linia treptat unde trebuia. Fac această concavitate compusă deoarece, tradițional, pentru a ascuți lamele cu o singură fațetă, petreceai timp aplatizând spatele pe pietre. O concavitate cu o singură rază dispare mai repede decât una cu rază compusă, făcând șlefuirea inutilă. O rază compusă crește durabilitatea și eliberarea alimentelor față de o concavitate obișnuită. Sunt mulțumit de asta. Am o concavitate compusă șlefuită pe toată suprafața. Cred că am pierdut ani din viață din cauza stresului. Înainte să dau cu piatra, voi aplatiza această parte pe pietre pentru contact complet, apoi voi șlefui interiorul. Lama e gata, așteaptă lustruirea finală, deci mă ocup acum de mâner. Voi construi cu coada ascunsă, distanțiere și capac la capăt. Așa că primul lucru pe care trebuie să-l fac este să folosesc ghidul de pilă și să șlefuiesc o suprafață frumoasă și plată pe spatele întăriturii. Ghidul de pilă aici este mai mult un ajutor. Poți face asta fără ghid, dar e mai greu să controlezi unghiul. De-a lungul ultimilor câțiva ani, materialul meu preferat pentru distanțier s-a schimbat destul de mult. Foloseam un singur strat de alamă sau bronz, apoi am început să le alternez. Și în cele din urmă, acum am intercalat niște alamă cu un G10 de culoare închisă. Cred că asta ar putea fi evoluția finală a distanțierelor mele, pentru că acum chiar cred că este soluția optimă. Culorile se potrivesc perfect. Lipiciul G10 este extrem de uniform, este pur și simplu perfect. Am spus într-un videoclip anterior că am început să fac asta doar pentru că am văzut alți oameni făcând la fel și, sincer, cu cât mă gândesc mai mult la asta, cu atât mă simt mai puțin rușinat. Sunt mulți meșteri și tehnici. Dacă nu aș face ceva doar pentru că altcineva a făcut-o deja, ar fi sufocant. O să numim asta pur și simplu 0,02 deplasare. Bine. Modul în care potrivesc aceste distanțiere pe coada mea este un alt lucru care a evoluat destul de mult. Înainte de freză, făceam multe găuri și le pilam manual până se potriveau cozii mele. Acum că am o freză, frezez un canal exact la dimensiunile cozii mele. Și de acolo tot ce trebuie să fac este să folosesc o pilă pătrată, să pilez colțurile și în mare parte, după aceea se potrivesc perfect. Rezultatul final al ambelor tehnici este același, dar la una dintre ele fac tunelul curl, iar la cealaltă am timp să stau acolo și să mă bucur de faptul că acum am o freză. Bine, alama se potrivește complet, iar celălalt G10 se potrivește și el complet. Fără presiune, nu există spațiu. E timpul să trecem la mâner. Sincer, nu știu ce să aleg. Acesta este Embonia burl, acesta Nara ondulată. Ambele provin din același copac, dar unul are doar onduleuri, iar celălalt multe noduri. Cred că dacă ar trebui să aleg între acestea două, aș alege-o pe aceasta doar pentru că fibra este mult mai frumoasă. Marlo, îți place lemnul acesta? Cred că aprobă. Aprobă. La început foloseam doar tehnica de construcție cu plin tang pentru mânerele cuțitelor. Am început să fac cuțite cu tang ascuns abia acum 3 ani. Unii spun că plin tangul e mai rezistent și mai bun. Pentru cuțite de bucătărie moderne, orice variantă este potrivită. Unul dintre motivele pentru care nu am făcut niciodată o instrucțiune pentru tang ascuns a fost că nu puteam să-mi dau seama cum să scot materialul din interiorul blocului de mâner. Nu avem vedere cu razi X să vedem fanta exact. Spre surprinderea mea, odată ce am avut curajul să încerc în cele din urmă tangul ascuns, procesul s-a simplificat foarte mult și, de fapt, doar complicam lucrurile în mintea mea. Metoda mea de acum este să dau o mulțime de găuri una lângă alta, să folosesc aceeași freză ca să rup punțile dintre ele, apoi să folosesc pile și broșe ca să îndrept gaura. Încerc să potrivesc blocul de mâner pe tang, apoi mai pilez puțin fanta. Dar cu siguranță nu e atât de rău cum v-ați imaginat voi aici.
Da, gata, am reușit. Cum dau asta jos? Asta e forma finală. Imaginează-ți aici un capac de fund din damasc. Acesta e materialul pentru capacul de fund. Va arăta bine, dar nu va fi niciodată terminat dacă nu pot să dau asta jos. Am vrut să pot modela mânerul și să șlefuiesc fiecare piesă individual, iar singura modalitate de a face asta a fost să fixez tija. Acest proces presupune lipirea parțială cu epoxidic, iar zonele ce nu trebuie lipite definitiv le acopăr cu vaselină. Și ceea ce o să fac este să prind totul în cleme timp de 4 ore. Apoi revin, rup acea legătură și las epoxidicul să se întărească exact în forma tijei mele. Astfel, pot scoate și pune blocul mânerului la loc mereu la fel. Cred că oamenii mi-au recomandat alte lucruri pe care să le folosesc în loc de vaselină, dar am uitat să le caut și să le cumpăr. Dacă nu funcționează, e vina mea și merit orice consecință. Ar trebui să port și o mască de protecție pentru asta, așa că o să-mi țin respirația timp de 5 minute în schimb. Nu pot să fac asta. Am curățat totul. O să las asta să stea. 4 ore. În regulă. Sper să nu fie complet blocat. Frumos. Oh, da, s-a așezat deja bine. Sincer, nici nu trebuie să-l mai strâng, dar tot o voi face. Wow, a mers mult mai bine decât la GN. Cu mânerul fixat, am început să-i dau formă. Era puțin supradimensionat, așa că l-am adus la dimensiunea gardei folosind platanul plat. A fost mai greu decât credeam, deoarece mânerul lung făcea dificilă atingerea fețelor fără să zgârii lama. După ce am fost mulțumit de rezultat, am șlefuit cele 4 fațete de colț specifice mânerului BUA. Acum, unul dintre lucrurile care pot fi periculoase atunci când șlefuiești ceva cu un guler integrat este că oțelul se poate încălzi atât de tare din cauza frecării, încât începi să arzi lemnul chiar lângă el. Nu am vrut să se întâmple asta, așa că am rotunjit colțurile pe guler înainte să pun mânerul și am transferat liniile. Mi-am dat seama rapid că fără linii de ghidaj e greu să fac totul simetric. După ce am încercat să corectez vizual, am trasat linii pe placa de granit pentru șlefuire. Trasarea liniilor a simplificat modelarea mânerului, așa că să trecem la ceva mai interesant și nou pentru acest canal, capătul de damasc al mânerului. Acesta va fi capătul de mâner și trebuie pus aici. Întâi șlefuiesc suprafața să fie plată, apoi fac pin de aliniere ascunși pentru fixare. Bine, vom face acești pini la o distanță de 0,6. Asta înseamnă că trebuie doar să găsesc un punct central la ambele și să merg 0,3 într-o direcție. Am ales să fac pin de aliniere ascunși dintr-un motiv complex. Dacă vreau să modelez capătul și mânerul împreună, am nevoie să le pot monta și demonta, păstrând alinierea exactă. De asemenea, nu vreau să mă bazez doar pe lipici pentru a fixa acest capăt de mâner de blocul mânerului. Epoxidicul este foarte rezistent, dar dacă acționează o forță de forfecare asupra lui și nu există niciun știft care să ajute la preluarea acelei sarcini, sunt sigur că capătul de mâner ar sări pur și simplu. Tija folosită aici e din alamă simplă. Am șlefuit o teșitură cu șlefuitorul cu disc, apoi am netezit suprafața la polizor, puțin. Bățul intră. Bățul intră, le apăs să stea drepte, apoi
Bum! Aș putea să-l împing puțin mai mult pentru a nu lăsa niciun spațiu, dar deocamdată nu am nevoie de asta. Pivoții erau gata, iar capătul mânerului aliniat, deci trebuia doar să-l șlefuiesc la forma mânerului. Nu am vrut să arunc 1 miliard de scântei în păr, așa că am tăiat excesul de oțel cu fierăstrăul, cu bandă și am ales să arunc doar 1/2 miliard de scântei. Unul dintre lucrurile pe care trebuie să le fac la acest capăt de mâner este că trebuie să-l tratez termic. Dacă gravezi damascul netratat termic, contrastul este mai redus față de cel tratat termic. Și deoarece lama și garda mea au fost ambele tratate termic, a trebuit să tratez termic și capătul de mâner pentru a mă asigura că totul are aceeași calitate metrică. Bine, cred că asta e tratată termic. Am ales să refac capătul mânerului cu flacără. Capătul de mâner nu necesită tăiș, deci revenirea la cuptor e inutilă. Apreciez temperatura doar după culoare. Relația dintre temperatura oțelului și culoarea stratului de oxid este directă, deci pasul a fost simplu. Bine, trebuie să fac asta de 2 ori, dar asta e exact culoarea perfectă pe care o caut. La granița dintre un galben bronzat și un albastru. După ce am făcut un al doilea ciclu de revenire și am curățat partea din fața a întăriturilor, a venit momentul să mă pregătesc pentru probabil cea mai importantă parte a acestei construcții, finisarea manuală a tuturor componentelor. Finisarea manuală e esențială, deoarece calitatea ei stabilește rezoluția modelului de damasc. Dacă gravezi o lamă finisată mecanic, apar urme de șlefuire care afectează modelul. Dacă o șlefuiești manual cu atenție, după gravare vei vedea doar modelul damasc. Acum, șlefuirea manuală nu este deloc un proces complicat, dar aș paria că este lucrul la care m-am îmbunătățit cel mai mult în procesul de fabricare a cuțitelor de-a lungul timpului. Poate te întrebi cum să devii mai bun la ceva atât de simplu. Și sincer, totul se rezumă la momentul când decid să spun da, cred că asta e destul de bine. Dacă m-aș așeza lângă mine de acum 3 ani și l-aș vedea șlefuind o lamă, sigur l-aș întreba, chiar era asta suficient pentru tine? O să vedem cât de puternici putem deveni aici. Șlefuirea manuală a părții cu bule și a întregului mâner a fost destul de asemănătoare cu lucrurile pe care le-am șlefuit manual în trecut. Și mi-a luat cam o zi și jumătate, aproximativ 12 ore, să aduc toate acestea la un finisaj frumos de 600 de granulație. Partea care a fost cu adevărat greu de făcut a fost scobitura de pe partea din spate. Scobitura are o rază compusă, deci nu pot folosi un băț de șlefuit cu o singură rază pentru a o șlefui. Am fost creativ pentru a găsi suportul ideal pentru hârtia abrazivă. Șlefuirea acestei scobituri e dificilă deoarece bețele mele sunt plate. Dar această sticlă de Permablue este destul de rotundă, așa că mă gândesc dacă pun hârtia abrazivă aici, s-ar putea să pot să fac așa. Doamne, chiar a funcționat într-un fel. Da, a funcționat într-un fel. Am avut contact bun. Problema e că e moale. E destul de bine. Sunt niște mici urme în formă de jeti de la șmirghel, dar încă folosesc granulație de 400 și 600. Am lipit o bucată de piele pe unul dintre bețele mele de șlefuit manual, în speranța de a obține un finisaj mai uniform la granulația de 400 și 600 și se pare că a funcționat destul de bine. Am șlefuit partea de sus și de jos a gărzii, troilul și muchia superioară a lamei. O persoană obișnuită nu s-ar deranja dacă aceste zone ar fi mai aspre decât lama, dar pentru a numi asta cea mai elegantă sabie de ton, totul trebuie să fie impecabil. Ultimul lucru de șlefuit înainte să pot lipi totul împreună a fost blocul mânerului. Nu aveam de gând să-l finisez până la șmirghel de 600 încă, pentru că voiam să fac asta după ce totul era lipit împreună. Procesul de lipire a fost la fel ca la fixarea lamei, doar fără vaselină, deci nu voi arăta prea mult.
Da, va fi ceva special. Lemnul arăta grozav, iar înainte de a grava oțelul damasc, trebuia să pun marca mea de producător. Bine, cred că vreau această marcă de producător. Pe undeva pe aici. Tăișul pe o singură parte pare că nu aparține niciuneia. Cred că pe spate ar fi interesant. Bine, 2,5. Vom merge 90 de secunde. Bine, sper să meargă bine. Bine. Hei, asta e destul de bine. La naiba, stai, asta e mai bine decât atunci când o fac pe partea plată. Oh, da, asta e tare de tot. E ca o marcă perfectă a creatorului. De fapt, ultimul pas înainte de gravare este lustruirea lemnului. Discul de lustruit, deși pare delicat, poate pătrunde ușor printr-un finisaj de damasc. Aș putea acoperi oțelul și lustrui lemnul după gravare, dar ar fi complicat și zonele de tranziție nu ar fi clare. Cred că aceasta va fi cea mai tare gravură care a fost vreodată pe acest canal, fără exagerare. În clorură ferică. Te rog să nu aluneci în rezervor. Bine, și vom lăsa 2 minute. Sincer, sunt puțin emoționat. Bine, au trecut 2 minute. Sunt foarte emoționat. Doamne! Frate! Exact asta mi-am dorit. Nu s-a schimbat nimic față de gen. Percepția mea despre model versus realitate. Doamne ferește! Finisajul arată foarte bine după feric, dar o astfel de lamă merită unul și mai bun. Șlefuiesc oxizii pentru a pregăti lama de a doua etchere în feric, apoi urmează ecerea în cafea instant pentru finisajul standard cu contrast ridicat. Bine, a doua ecere. Pare doar puțin mai închis decât prima. A doua ecere a adus multă ceatoians. Bolsterele mele sunt tot din damasc, așa că a trebuit să șlefuiesc fiecare față a mânerului. Totul trebuie să fie clar și curat pentru eciul cu cafea. Nu cred că e de ajuns, dar din fericire avem mai mult. Bine, asta ar trebui să fie de ajuns. Bine, a durat o veșnicie să amestec. Vreau să păstrez puțin pentru capăt. Bine. Și vom lăsa asta 4 ore, sau cel puțin vom verifica peste 4 ore. Cât timp așteptăm ca lama să termine gravarea cu cafea, este momentul perfect să șlefuiesc manual și să gravez capacul de la mâner. Bine, punem asta acolo. Gata, am reușit.
Hei, asta e destul de bine. Bine, cred că suntem ok. O să punem asta înapoi într-un capac nou. Bine, acum lăsăm acesta să stea timp de 4 ore. Au trecut 4 ore. Sunt foarte nervos. Hai să vedem ce avem. Doamne, este atât de frumos. La naiba! Nu mă așteptam să iasă perfect din prima. Au trecut 4 ore și pentru acest capac de fund. Să vedem ce am obținut. Asta e chiar foarte tare. E un contrast perfect. Oh, da, o să arate atât de bine. După mult timp, sabia tonului e aproape terminată. Mai trebuie să lustruiesc oțelul, să fixez mânerul și să ascut lama. Sper că v-a plăcut să urmăriți procesul de creație. Știu că am făcut multă reclamă acestei piese la început, așa că spuneți-mi în comentarii dacă credeți că s-a ridicat la nivelul așteptărilor. Totuși, vă prezint sabia de ton finalizată. Asta e chiar destul de bine. Bine, acesta este un încărcător destul de masiv. Nici măcar nu am simțit asta. E incredibil. Doamne, bine, e cel mai apropiat de un ton albastru găsit. Să vedem de ce e în stare. A fost destul de ușor.